Salutare! Nu știu dacă voi credeți în blesteme, dar încep să cred. Sunt oricum dubioase. Nu trebuia să fie despre asta clipul, dar despre asta este. Am filmat ieri un clip fața catedralei, am filmat Minerva și vorbeam despre pești. Eram îmbrăcat într-o cămașă cu pești, dar să vă arăt. Nu mai pot să iau astăzi pe mine. Am și mototolit-o, ia uitați, cămașă cu pești. Și eram îmbrăcat adecvat, vorbeam despre pești în fața catedralei. Toate bune și frumoase, ajung eu acasă, în cameră, copiez clipul pe laptop și dau cut, big mistake, și constat că nu funcționează. Acum, nu știu cine a dat cu blestemele, a dat direct Doamne, Doamne, a dat Patriarhul Daniel, o fi dat amărâtul de popă de aici, de la catedrală, catedrală în Timișoara, apropo. Cert este că nu a funcționat. Iar acum, dacă e să folosesc termen lumești, am un fișier corupt în laptop. Nu vreau să fac valor că dacă se apucă de neau să cerceteze de ce e corupt fișierul, s-ar putea să-mi rețină 30 de zile laptopul, tableta, să mai ai și pe mine întrebări. În fond, sunt complici. Prefer să nu. Nu știu dacă să șterg sau nu. Adică, mă gândesc, corupția trebuie eradicată. Cum o eradichez? Ok. Cum vei eradica corupția? Decât tăind răul de la rădăcină. Ceea ce ar trebui să fac. Vorbeam despre pești ieri. Și sunt vreo două glume, trei glume ale mele care îmi plac, pe care le spune fiecare dată cu pești. Și vă îndemn să le faceți și voi, prietenilor și mai ales prietenelor. Prima glumă e aia banală. Îți place peștele? Știi, la întrebarea asta, sau știți că vă să uită mai mult de o persoană la clipul meu, sper, la întrebarea îți place pește, niciuna nu o să spună nu am pește. O să spună da sau nu. Dacă spune da, îi place pește, înseamnă foarte frumos pe ea. Dacă spune nu, trebuie să vă uitați după urme. Pe față, de preferat. Dacă n-are urme, înseamnă că de la ficat și profesionist. Ca filantropica. Fii profesionist, ce dracu. A doua chestie, și faza asta mă gândeam să o fac de cât? Te duci la un cărciumă, la un restaurant, și o întrebi pe chelneriți. Aveți pește? Dar să fie gen mai multe chelneriți. Să întrebi cu voce calmă. Aveți pește? Dacă o să spună da, o să cer frumos să vorbești cu peștele ei. Dacă o să zică nu, o să o întrebi cum să descurcă singură. Singurică? Iar legat de pește, că fix asta spunea și ieri în clip și am mai spus-o de vreo două. Mi-mi place limba română că e polisemantică. Polisemantică la o limită, cum să vă spun eu, amuzantă. Adică limba română e singura limbă unde cuvântul pește are aceste trei înțelesuri. Mă, eu v-am zis de două, deci pește pe care mănânci, pește proxenetul, dar mai e și zodia peștilor. Și pe mine mă distrează fiecare dată, ce zodie ești? Pește. Nu, prieten, nu te-am pus să-mi spui cum faci tu rost de bani. Zici ce zodie ești. Iar legat de asta, o fază simpatică, nu știu dacă a fost testată și asta, eu nu pot să testez că nu zodia peștilor. Să te duci la un restaurant și să întrebi, servici pești? Și el să spună, nu ne interesează, chelnerul sau cine e pe acolo, nu ne interesează cum ai făcut tu rost de bani. Întocate chelnerii nu au simțul umorului. Sau dacă o simți umorului, nu-și permit clienții. Adică, eu dacă aș fi zodia peștilor, deși am cea mai mișto zodie și nu sunt zodia peștilor, dacă aș fi zodia peștilor, pe bune de mai supăra, dacă mi-ar face cineva o glumă. Bineînțeles, mă gândesc că cei din zodia peștilor au arsenal pregătit. Adică, exact cum sunt blondele. Nu să găsești nepregătit o blondă cu bancul cu blonde. N-ai cum. Și acum, legat de clip, oricum asta o să iasă mai lung decât ce era ăla de-aseară, mă gândesc
ce s-a întâmplat. Deci el efectiv în tabletă mergea. Am putut să-l vizionez pe tabletă. Și când am băgat în laptop, brusc nu mai merge. Și ca să vedeți cât de blond sunt, eu nu mi-am dat seama că fișierul nu e bun, decât după ce YouTube-ul mi l-a scripat de 3 ori. Sau cum aici Evanghelie mi l-a ejaculat. Deci el se încărca, dădea upload și la procesare dădea eroare și nu se procesa nici măcar 1%. Și după a treia eroare, a zis, bă, hai să vedem ce are fișierul. Și nu e bun. Cum am spus, e corupt în orice tu de fișier. Mă gândesc că l-o fi dat în gât popa. Acum stau să mă gândesc. Și l-o fi declarat de nou corupt. Abar n-am. Ușa e închisă bine. Nu știu cât de bine e închisă aici cu cheia, sunt la un hotel. Ușa e închisă bine. Sper să nu vină de nou să mă ia. Deși mă poate lua cu mascații de pe la teatru, de pe la... Trist. Trist ce pot să zic, dar sper doar să fiu în calitate de martor acolo. Iar la complicitate, adică nu știu ce pagubă a produs fișerul ăsta. Complicitatea mi-a dat cu suspendare, habar n-am. Complicitatea nu e atât de gravă și mai ales n-a fost prejudiciu, adică ce prejudiciu? Că nu a putut încărca un vlogger un clip? Nu știu. Ce mai vreau să spun? Dacă trebuie să fac un clip se pare despre asta, da. Prefer să închei aici, să revin astfel idei. Minerva spunea aseară că ei plac mai mult clipuri în care eu sunt filmat de cineva și că par natural, pare că eu discut cu acea persoană. Nu vreți să o vedeți, deci cred că un clip separat mișto ar fi fost să o filmeze ceva pe Minerva când era toată un zâmbet, râdea, dar pe mutești. Mă râs pe silent cum ar veni. Chestia asta cred că e de discutat. Dacă eu mă compor mai bine când sunt singur și îmi pun tableta și pun să filmeze, o pun pe masă, sau când mă filmează cineva. Nu mă refer la calitatea filmării, pentru că e clar, camera din spate e mai bună, acum e filmat camera frontală. Mă refer la strict la cum mă comport eu. Iar ieri, o să mă gândesc. Am stat cu curul, cu fundul, pe treptele sfinte ale catedralei. Pe sfintele trepte ale catedralei. O avea vreo legătură, nu știu, eram și îmbrăcat cu păcătos, cu pești. Nu puteam să mă îmbrac și eu cu altceva, cu pești. Bă, halera te, ce simt, bă. Ce trist. Dar mă întreb aici, în Timișoara, nu fi și niște pești? Adică mă gândesc că nu neapărat popii, că popii sau cu pește. Mă gândesc că niște pești pe bune, că le-am ironizat, cum să spun eu, meseria. Știți că există niște diverse tacme, au sindicate, nu ar avea și pești un sindicat al lor? Le apără interesele. Nu știu în fața cui, dar le apără interesele. Sau nu știu, un fel de organizație patronală, că ești patron, nu? Sau, mă rog, matron. Nu știu, cer să-mi imaginez cine ce are cu clipul meu. Ca să nu mai spun de ideea în sine, cum de clipul din tabletă care funcționa a ajuns de funcțional în laptop și cum nu mai pot să transfer înapoi în tabletă. Eu am iPad și pe iPad nu e cu copy-paste ca pe o tabletă cu Android. Trebuie să transfer prin iTunes până și nu merge. Și mă gândesc că este mai puternic. Oare calculatorul rămâne virus ăsta dacă nu șterg fișierul? Momentan e laptop fișier. Nu știu. Mă gândesc. Și astăzi o să mai filmez unde până la noapte. O să filmez la fabrica de bere Timișoara. În ultimul clip din Timișoara va fi filmat la fabrica de bere. De un amic Vali. Și voi vorbi despre bere acolo. Dar filmez la sfârșit. Deci dacă o să fiu mai matol un pic, să știți că nu e vina mea. Acum, nu mă acuzați, bă, ai băut bere înainte să filmezi, nu știu, poate o să și miroase prin cameră. Dar Timișoara nu poți să bei. Te duci la fabrica de bere, nu vă spuneți, aveți cola? Da, prieteni, avem cola. Da. Ok, cam atât despre pești, blesteme, catedrale, popi. Am ajuns la bere acum, ceea ce-i trist. Până mâine, mă rog, o să vedeți clipul următor mâine.
Salută, cum ar trebui să zic, proxenete. Proxenete, prieteni. Salută proxenete tuturor.